Și mai mult de atât, costurile mari, mediul dificil, toate se vor transforma în dispariția de firme. Peste 100.000 de companii din România se află într-o situație de risc. Unele sunt deja în insolvență, altele sunt în pericol sau apuce pe același drum. Iar pentru multe, drumul merge până la faliment. Scumpirea carburanților și creșterea tarifelor la energie și gaz au accentuat și mai mult problemele financiare, în primul rând în zona IMM-urilor slab capitalizate, vulnerabile la criză, arată o analiză Sierra Quadrant. Peste 73.000 de firme au intrat în acest an în insolvență și au suspendat activitatea sau au fost dizolvate sau radiate, cu 13.000 mai multe decât în anul trecut. Creșterea a venit și ca urmare a faptului că anul trecut au funcționat diverse facilități sau amânări la plată pentru a reduce șocul pandemiei, ceea ce, practic, a amânat deznodământul unor firme. Însă contextul s-a înrăutățit, iar acum încă 30.000 de companii riscă să piară. În cel mai negru scenariu, în care criza, inclusiv sanitară, se va accentua, nu este exclus ca numărul companiilor care vor dezarma să depășească 150.000 la finele lunii februarie 2022, susține studiul Sierra Quadrant. Pe fondul problemelor, blocajul financiar din economie s-a accentuat semnificativ, depășind în prezent 320 de miliarde de lei, un nivel fără precedent în ultimii 10 ani. Durata medie de plată a facturilor a crescut la 145 de zile, față de 120 de zile în 2020. 58% dintre reprezentanții companiilor din România, chestionate recent într-un barometru Sierra Quadrant, afirmă că mai au fonduri disponibile numai pentru o lună sau două. Dincolo de imposibilitatea de a-și estima corect costurile operaționale, urmarea valului generat de scumpiri, un alt fenomen prinde tot mai mult contur în economie: neîncrederea. Tot mai multe companii încep să ceară avansuri financiare tot mai mari la lucrările efectuate și, poate cel mai grav, să rezilieze contracte aflate în derulare. Neîncrederea se poate accentua până în primăvară. Iarna lui 2021 va fi cea mai dificilă perioadă economică prin care va trece economia românească de la precedenta criză economică. Scumpirile la carburanți, gaze, energie, etc., scăderea consumului, creșterea costurilor de finanțare și scăderea apetitului pentru business vor face ca, pentru multe firme, trecerea în 2022 să fie o adevărată misiune imposibilă, se mai arată în analiză.